E ăsta, mama, astăzi. 15. Da. Emi, haide, deschide. Wow, ce-i acolo, baby? Hai să-l scoatem. Wow! Wow! Ia uite. Ei! Wow! Îți place? Ia. Mami. Al tău unde este? So it's 15, right? Mhm. Here. Poți? No. Hai, trage de el. Oh, ce e asta, mami? Are lumină, mă. Îmi place. E frumos, nu? Și ia pune lumina aia pe... A, da, eu știu. Trebuie să deschizi de la jos acolo să poți să scrii. Bună dimineața, bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi este Vlogmas 15. Sunt gata să plec. Am avut o dimineață așa, ok? Pregătit fetele pentru școală, pentru grădiniță. Am deschis și calendarele și este o zi superbă. Anunț furtună după amiază, dar sper să nu fie. Dar este o zi superbă, e o zi de plajă, așa, miroase a plajă. Și da, eu mă pregătesc acum să plec. Trebuie chiar să ies pe ușă, imediat. Sper să, nu știu, să am ceva ce să vă arăt astăzi. Da, am luat și cartea cu mine, citesc acum pe tren. Și da, ne vedem poate mai târziu. Să aveți o zi ușoară, frumoasă și productivă și să vă iasă de tot ce v-ați propus astăzi. Bine, v-am regăsit, am ajuns acasă. Sunt puțin obosită, este și foarte cald, sunt, nu știu, vreo 30 de grade și este, nici nu știu câte ceasul. 8 seara, 8 jumătate seara. A și plouat nițel, a tunat, a fulgerat, dar în casă nu s-a răcorit absolut deloc. Și nu prea am avut astăzi cam nimic ce să filmez, am fost foarte ocupată la serviciu și
Am făcut și a 3-a doză de vaccin. Cred că o să-mi fie foarte somn, nu știu. Nu am nimic, mă doare puțin mâna, dar sunt foarte, foarte somnoroasă. Da. Și cum v-am spus, nu prea am avut astăzi ce să vă arăt pentru că am fost foarte, foarte ocupată la serviciu. N-am avut timp nici să respir, foarte ocupat. Și nu știu, o să postez exact ce am filmat astăzi. Probabil și mâine la fel. Dar am zis că mă țin de treabă și postez în fiecare zi și 5 minute dacă am, atât postez. Da, este foarte cald. Trebuie să mă duc să-i fac baie Emiliei și să pregătesc fetele pentru pijamale și somnic mai târziu. Și cam atât. Ce mai am făcut astăzi? Asta am făcut. Am muncit astăzi foarte, foarte ocupat. Și mâine trebuie să mă duc de la programul meu normal, nu mai mă duc târziu, pentru că e foarte ocupat acolo și avem nevoie să fim mai mulți. Și da, mai vorbim. Și da, vă mulțumesc foarte mult pentru vizualizări, vă mulțumesc că îmi sunteți aproape și vă pup! Ce faci, mami? Ia! Bubu? Are Ana Bubu? De unde are Ana Bubu, mă? Și tu ce-ai făcut? Tu ce-ai făcut astăzi la grădiniță, baby? Am Dia? Tinkle? Yeah. Tinkle, tinkle, tinkle. L-ai ajutat pe tati? L-ai ajutat pe tati? Ai făcut, ai curățat mașinăria aia cu tati? Da? Da. Da. Oci. Auci? Oci. Auci? Bubu. Hai, Bubu? Am bubu. Bubu. Daddy.